schimb de lucru, o reajustare a termenilor, să spunem, termenelor proiectului, ca timp ne lovim profesorii și elevii de același factor. Spuneați la un moment dat că elevii au foarte mult timp. Pentru mâine elevii au 6 discipline. Matematică, română, chimie, biologie. Noi le-am dat o temă. Întrebarea este, ne-am gândit în momentul în care le-am dat tema, dacă ei vor reuși să de timpul de câte ore? De 6 ore? De 8 ore? După amiaza? Muncesc mai mult decât un muncitor calificat, da? Deci 6 ore la școală plus încă 6 acasă, 12 la pachet. Poate un elev să facă un astfel de efort fizic în primul rând? Nu. Deci trebuie să ne repunem în ipostaza, cum spunea colega noastră, să ne repunem în ipostaza elevului, chiar dacă este foarte departe această perspectivă, s-a creat, să spunem, o breșă între noi elevii de altă dată și noi profesorii. Deci trebuie să regândim procesul de predare, învățare și evaluare, plasându-ne noi prima dată în ipostaza elevului. Să ne în momentul în care le dăm o sarcină, vor reuși să facă sarcina, vor avea timp, este în acord cu nevoile lor, cu așteptările lor și cu puterea lor intelectuală. Sunt întrebări pe care le ridică acest program. Dar, acum, tema discuției, am spus că este integrarea noilor. Avem aici un chestionar. Pe care îl completăm. Pe prima coloană, ce știu la momentul acesta, da?